Bine ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, iar astăzi avem o invitată tare dragă mie, vorbim despre Anca Daniela Raiciu. Suntem la Hotel Sirena, la conferința de fitoterapie, dar am să o las pe dânsă să vă vorbească mai mult despre acest subiect. Bună ziua! Bună ziua, mă bucur să ne reîntâlnim. Este o adevărată plăcere să discut cu dumneavoastră despre fitoterapie sau detoxifiere fitoterapeutică, pentru că despre asta este vorba în această conferință. E o detoxifiere fitoterapeutică la nivel de vară și am ales câteva preparate naturale, în așa fel încât cei care vin pe litoral, în această locație, să aibă posibilitatea să folosească cât mai multe din plantele medicinale și aromatice. Da. Ce înseamnă fitoterapia? Ca Fitoterapia, să facem așa exact, un cadru da. de introducere. Da, fitoterapia vine din limba greacă și înseamnă terapia cu plante, deci este foarte important să ne gândim că provine din antichitate. Da. Grecii foloseau foarte mult plantele medicinale și aromatice, chinezii, egiptenii și noi românii ar trebui să folosim cât mai mult din aceste plante medicinale și aromatice. Tocmai de aceea mă apropii de dumnealor și încerc să le insuflu dragostea pentru această știință specială și care folosește aceste plante medicinale și aromatice pentru ameliorarea anumitor tipuri de afecțiuni. Cam care ar fi aceste tipuri de afecțiuni? Afecțiuni diverse, afecțiuni cardiovasculare, afecțiuni respiratorii, afecțiuni și de altă natură, afecțiuni renale, de exemplu. Deci o gamă foarte variată de afecțiuni care se pot ameliora cu ajutorul plantelor medicinale și aromatice. E vorba de scheme fitoterapeutice pe care le folosim timp de 3 luni de zile, cu o pauză de 20 de zile, în așa fel încât fiecare dintre noi să fie mai sănătos și să aibă și o gândire pozitivă, pentru că această gândire pozitivă, echilibru, cum se numește și emisiunea dumneavoastră, are legătură cu plantele medicinale și aromatice, din punctul meu de vedere. Absolut, pentru că un echilibru nu se obține ușor, ci trebuie să fie din toate punctele de vedere, iar sănătatea este pe primul loc. Putem să ne obținem sănătatea și putem să menținem sănătatea, pentru că majoritatea persoanelor au tendința să acceseze cumva această zonă de medicație numai în momentele în care s-au îmbolnăvit sau au ajuns la critic. Când este deja prea târziu, aveți dreptate, da. Însă fitoterapia exact asta face, aduce zona de menținere a echilibrului, menținerea sănătății, astfel încât să poată să-și mențină starea de pozitivitate și starea de bine. Practic, tratamentul nu este doar vindecare, ci este o soluție mai bună și îmbunătățirea calității vieții. Așa este. Îmbunătățirea calității vieții are legătură cu terapiile naturale, cu fitoterapia și cu gândirea pozitivă. Tocmai de aceea, atât la conferința de seara trecută, cât și la conferința din această seară, unde vom avea și 2 artiști de excepție, Din Brezeanu și Mădălina Pașol, vom discuta despre procedurile neinvazive și despre fitoterapie. Da. Și mai mult decât atât, ne spuneți despre detoxifiere? Detoxifierea se realizează și prin felul nostru de viață, prin felul de a ne alimenta, de a consuma anumite alimente care să nu fie procesate. Este foarte important să avem posibilitatea să ne hrănim sănătos, să ne gândim că e mai bine să avem legume și fructe proaspete din România, cumpărate și nu din import, și să adăugăm și alimente care să fie cât mai aproape de natură. Da, pentru că de asta v-am și întrebat. Conferința de astăzi este despre detoxifiere fitoterapeutică. Detoxifiere fitoterapeutică, da, sunt anumite plante care ajută, cum este roinița, cum este armurariu, cum este coada șoricelului, cum este menta, sunt foarte multe plante de acest fel. Da, care ajută la detoxifiere și detoxifierea este necesară pentru că... Detoxifierea este necesară pentru că fiecare dintre noi, într-un anumit moment al vieții noastre, simte nevoia de a-și curăța organismul și totul trebuie să pornească de la detoxifiere. Da, și nu numai dacă simte nevoia să-și curețe organismul, ci ar trebui să o facă periodic.
în anumite momente Exact. ale vieții. Există un plan predeterminat în care ar trebui să facem detoxifierea? Din punctul meu de vedere, postul Paștelui și postul Crăciunului este un lucru de care ar trebui să ținem cont. Sunt cele două lucruri de detoxifiere extrem de importante. Și în afară de posturi? În afară de posturi, cred că o dată la 3 luni de zile putem să încercăm să avem o eliminare a anumitor tipuri de alimente și să încercăm să trăim sănătos pe cât posibil. Mă bucur foarte mult că ați spus acest termen de 3 luni de zile, pentru că v-am pus această întrebare în mod special. În general, oamenii se gândesc că este nevoie de o detoxifiere numai într-un moment specific. Și atunci este important cumva să aibă parte de această informație care vine pe bază de știință, care asigură o periodicitate în detoxifiere. Da. Abia aștept să văd prezentarea. Mulțumesc și mai mult. ales abia aștept să-i ascultăm și eu și invitații dumneavoastră și totodată și telespectatorii noștri pe cei doi invitații dumneavoastră. Mulțumesc mult! Mulțumesc! Așa cum vorbeam și cu doamna Elena Hartu, și ca de fiecare dată, colegele mele știu pentru că de fiecare dată sunt prezente la evenimente și le mulțumesc pentru că au venit și astăzi alături de mine și le salut încă o dată. Salut și doamnele care au venit special din Constanța pentru a fi de față la acest eveniment. Și aș vrea să începem seara de fiecare dată cu o melodie specială care se numește Ladies in Lavender. Și am să-i prezint în acest moment pe domnul Ondin Brezeanu, violonist, și pe doamna
John Hess este un compozitor britanic, cunoscut mai ales pentru coloanele sale de televiziune, teatru și film, inclusiv melodiile tematice ale lui Campion, McGrath, Dangerfield, Patty Weintraub Investigates, Texture și Ladies in Lavender. De aceea am vrut să încep conferința pe fitoterapie cu această melodie superbă și de ce? Pentru că am fost tot timpul cu gândul la lavandă. Lavanda este o plantă specială de relaxare, de calmare și am vorbit și în prima parte, deci ieri, despre anumite plante care ne ajută la detoxifierea organismului, pentru că este sâmbătă seara. Aș vrea să fim un pic mai relaxați și să ne gândim că întotdeauna uleiurile volatile de levânțică, uleiul volatil de cimbru, uleiul volatil de mentă, uleiul volatil de busuioc, care are și un potențial terapeutic cu conotație sfântă, ne ajută să avem o stare de calm și de relaxare. De aceea e foarte importantă această detoxifiere fitoterapeutică și mă întreba înainte de eveniment doamna Elena Harbu, de ce detoxifiere fitoterapeutică? Pentru că de fiecare dată trebuie să facem o combinație, pregătirea pozitivă și această, să zicem așa, această tipologie a plantelor medicinale și aromatice. Nu în ultimul rând, vreau să-i mulțumesc gazdei noastre, doamna manager general Florina Matei, pentru deschiderea pe care a avut-o în organizarea acestor conferințe pe fitoterapie, pentru că aici, la Hotel Sirena, există și o bază de tratament cu proceduri de calitate. Eu astăzi am beneficiat de proceduri atât pentru zona lombară, cât și pentru zona de la nivelul genunchilor în jos și vi le recomand și dumneavoastră. De asemenea, puteți face un masaj terapeutic de relaxare, dar și un masaj care elimină anumite, să spunem așa, stări de oboseală sau stres pe care le avem cu toții. De preparatele naturale și spuneam și aseară că nu prea ne interesează, din păcate, utilizarea plantelor medicinale și aromatice. Deci, aceste combinații de uleiuri vegetale și, dacă mă gândesc bine, și uleiul vegetal de negrilică, dacă îl folosim ca atare, îl putem identifica așa ca un tratament pentru anumite viroze respiratorii. Aveți mare grijă că deja aseară mă uitam că s-a anunțat primul caz de COVID. Acum vreau să vă zic că COVID-ul e de vreo câteva săptămâni. Sunt spitalele care deja fac testele de COVID, nu ne-a spus nimeni.
acum vom interpreta Gramophone Vals, o capodoperă a celui mai mare, poate, compozitor, în afară de George Enescu, pe care l-au dat țările românești, Eugen Doga.
Sureisia. Mulțumesc mult! Vă rog! Vorbim cu Madalina Pașol, pianistă. Ați avut un recital absolut fabulos. Mulțumesc frumos! Sunt copleșită de atâtea emoții pe care le transmite muzica dumneavoastră. Este mai mult decât evident că puneți foarte multă pasiune și foarte multă iubire în ceea ce faceți. Da, așa este. Am văzut că la un moment dat ați făcut asocierea cultură, muzică, iubire. În ce fel v-a transformat viața? Eu sunt născută într-o familie de muzicieni și la noi cultura a fost foarte mult legată de activitățile din familie. Chiar dacă nu am fost o familie, cum se spune, un Bilderbuch, o familie din povești, da, în care toată lumea este foarte happy și da, zânele, da, nu a fost chiar așa. Noi am trăit copilăria în regim comunist. Am avut parte de o grădină a bunicilor unde aveam de la căței
până la găini, de la țipari până la porumbei, deci am trăit o copilărie foarte colorată. Bineînțeles cu suișurile și coborâșurile fiecărei familii, dar întotdeauna totul s-a terminat bine, în iubire, cu pace și prietenie. Și asta am încercat să fac și eu de-a lungul carierei mele. Bineînțeles că nu este ușor să ai în spate aproape 40 de ani de carieră. Sigur. Și cu asta, practic, mi-am desăvârșit arta de a iubi. Și cred că cel mai important în viață este să dăruim iubire necondiționat, să dăruim iubire și muzică tuturor celor care ne ascultă. După cum ați văzut, noi și astă seară am avut un public foarte divers, dar mi-au plăcut foarte mult momentele în care, indiferent de proveniența păturii culturale din care oamenii și vizitatorii acestui loc au provenit, cu toții s-au oprit și-au tras cu urechea, au zâmbit, au aplaudat și au rămas alături de noi. Da, au fost momente absolut fenomenale în care absolut toată lumea o să vadă telespectatorii noștri pe filmare, în care toată lumea s-a apropiat. Nu conta ce treabă are, nu conta dacă a vrut să fie aici sau nu, pur și simplu sunetul muzicii voastre i-a oprit. Este absolut extraordinar. Da. Vă mulțumesc foarte mult! Eu vă mulțumesc și vă așteptăm în continuare la concertele noastre. Și este o onoare pentru mine că puteam să avem acest interviu. Mulțumesc frumos! O seară minunată! Vorbim cu Florina Matei, administrator. Vă mulțumesc foarte mult că ați găzduit acest eveniment și că a ieșit atât de frumos. A fost absolut extraordinar. Și eu sunt foarte încântată și ne dorim să repetăm, să organizăm cât mai multe evenimente de acest gen la Hotel Sirena. L-am preluat în acest an, ne dorim foarte mult să-l activăm și să-l valorificăm la adevărata lui valoare, pentru că este chiar pe malul mării și pentru că avem o bază de tratament foarte dotată, cu proceduri extraordinare și benefice asupra diferitor afecțiuni. Da. Ce fel de proceduri aveți? Împachetări cu nămol, băi cu nămol, băi de plante, biodinamice, electrice, diverse. Super! Sunt foarte încântată de această locație de Hotel Sirena, pentru că știam că este bază de tratament, dar nu știam la ce să mă aștept. Și când am ajuns aici, chiar am fost impresionată. Este totul deosebit. Ne dorim să fie un loc deosebit. Ce părere aveți despre conferința aceasta, acum la finalul celor 2 zile? Eu cred că am reușit să punem în valoare atât produsele de la Planta Romanica, cât și procedurile care se fac în această bază de tratament la Hotel Sirena. Da, și într-un cadru absolut extraordinar. Extraordinar. Și doamna Pașolea ne-a încântat cu melodiile dumneavoastră și a fost ceva deosebit. Da, a fost absolut extraordinar și promit că data viitoare voi veni. Cu mult drag vă invităm. Îmi mulțumesc foarte mult. Drag. Iată că am avut astăzi parte în această ediție de o ocazie extraordinară. Cultură, muzică, iubire, pasiune, toate la un loc. Mai mult decât atât, am aflat despre fitoterapie, despre tratamentele naturale, despre ceea ce este cu adevărat important pentru sănătatea noastră, pentru viitorul nostru, pentru alegerile pe care le facem în această viață. Pentru că fiecare clipă contează și cum gândim despre noi și cum simțim despre noi și despre ceilalți. Și mai ales contează cum ne tratăm, pentru că sănătatea înseamnă iubire de sine, iubirea de sine înseamnă și artă, și muzică, și echilibru, și sănătate. Vă mulțumesc că ați fost astăzi alături de mine și până la data viitoare, rămâneți în echilibru.